Magicianul sau magul este asimilat prin numărul care îi se atribuie în tarot. 1. Precum Dumnezeu în momentul creației. Cele patru elemente prezente pe masa sa reprezintă forța fiecarei serii din tarot. Monezile, cupele, spadele și bâtele. Este considerat prima carte din setul de tarot. În momentul în care apare în citirile de tarot, magicianul îți dezvăluie toate elementele. Ghicitorul poate interpreta această carte ca o viziune, o idee sau o imagine mentală a unei dorințe, soluția la o problemă, la o carieră ambițioasă. Magicianul este creatorul ideii sau al gândului, unde iau naștere de obicei lucrurile. Orice lucru ia naștere printr-o idee, printr-o conștientizare a sa. Nu este vorba de creația fizică. Creația fizică este reprezentată de împărat. Creația ideii, nașterea ideii, incepția ideii în mintea umană. Nu aducerea în ființa ideii, dar incepția ideii în mintea umană. Rădăcina. Ca și acțiune, magicianul reprezintă ceea ce este nevoie pentru realizare. Realizarea potențialului, utilizarea talentelor, înțelegerea motivului pentru care facem anumite lucruri, concentrarea pe un obiectiv, liberul arbitru. Magicianul are posibilitatea accesării forțelor divine, forțelor universului. Poate să utilizeze forțele universului pentru în scopuri creative. Magicianul este reprezentat de un prestigiator care ține în mâna dreaptă o baghetă ridicată spre cer, în timp ce mâna stângă este îndreptată în jos, spre pământ. El arată către capabilitățile și resursele aflate la dispoziția sa. Deasupra capului se află cifra 8, în poziție orizontală, simbol al infinitului. În momentul în care este întâlnit magicianul, acesta apare altor călători ca o persoană plină de încredere în sine. Un mag puternic, cu o aură în jurul său, care uimește pe toată lumea. Atunci când îi se cere, magicianul ridică bagheta și conjură puterile care desfac desaga pe masa sa. În mitologie, magicianul este reprezentat de Mercur. El are darul de limbă dulce, să spunem, între ghilimele. Poate fi un bun orator, vânzător, are mâini agere. Mercur era zeul hoților. Magicianul dă impresia că are puteri tămăduitoare. În momentul în care apare magicianul în tarot, suntem încurajați să acționăm conform dorințelor noastre, să avem inițiativă. Toate elementele ne favorizează pentru aplicarea unui nou proiect. Se anunță o călătorie sau o întâlnire care poate lansa un proiect sau o relație sentimentală. Conectăm atât forțele de deasupra cât și cele de dedesubt. În cazul în care magicianul apare invers, poate reprezenta timpul de a implementa câteva schimbări. În momentul în care el apare invers, este un maestru al iluziilor, al deciziilor impulsive, a manipulării, a unui real potențial ce nu este maximizat. Magicianul este un element de aer, reprezintă Mercurul.
Cam atât despre magician, despre arcana majoră 1, numerotată cu 1 în tarot. Nu uitați să vă uitați și la celelalte videoclipuri pentru a învăța semnificațiile și altor cărți de tarot. Dacă v-a plăcut acest videoclip, apăsați butonul de like, share și subscribe și pe clopoțel. Pe data viitoare!